Mă întorc acasă, mă întorc la Gaziantep. Este orașul și echipa unde am făcut performanță în Turcia. Toată lumea m-a dorit și au dorit foarte mult. Mi-au acceptat toate condițiile, inclusiv tot stafful, absolut tot. Mă duc să muncesc, iau echipa într-un moment delicat, 0 puncte, sunt pe ultimul loc și va trebui să reușim să ieșim de acolo și să îi scap de la retrogradare. Ăsta e obiectiv. Că atunci când am ajuns eu, ei au promovat din Liga a doua și echipa am format-o eu. Eu am format-o de la A la Z și mi-am adus jucătorii care i-am vrut. Acum eu găsesc o echipă, nu știu ce pregătire au făcut, e o echipă din mers, nu știu ce jucă. Bine, m-am uitat, de 2 zile mă uit, am văzut ultimele meciuri, dar nu-i cunosc personal, nu le știu caracterul. Am noroc că în 2 săptămâni nu jucăm acum. Ce 2 săptămâni? Mai sunt 10 zile și va trebui să-i cunosc foarte bine și să aleg sistemul de joc, strategia, să vedem ce trebuie făcut ca să facem puncte cât mai repede. Se fac transferuri bune, iarăși au revenit, Turcia și-a revenit, bagă bani și se fac transferuri bune, jucători cu calitate, au voie 14 străini la fiecare echipă. Îți dai seama, poți să joci, să înlocuiești mereu, ești obligat să joci doar cu 3 turci în echipă. În rest, 8 poate să fie străini și poți să pui pe bancă restul până la 14.